Și bine v-am găsit la un nou episod de PewDiePie's Tuber Simulator, aici cu noua mea camera de level 10. De fapt, eu sunt level 10. Am cumpărat webcam, microfon și o boxă. Am mai multe animăluțe, ratacel, pisicuță și ar trebui să-mi cumpăr și acest cu peștișor care îl voi pune aici, dar nu am destui bani. Și am cumpărat aici locul meu de vloguri sau de anunțuri și fotoliul acesta. Mă bulbui, scuze. Fotoliul acesta care este foarte, foarte drăguț. Aici avem fel de chestiuțe. Aici avem și o consolă, cum puteți vedea. A trecut sponsor egal. Mai trece o dată. Te împușc. Ok. Am prins. Așa, de coadă. Ia. Merge să luăm peștișorul. Puse-o, frate. Ia, facem? Da, facem. Cred. Sper să facem. Și avem multe tablouri pe perete, două măști și un scris care mi l-a deblocat tocmai ce. Mai am puțin și mă fac și eu level 11, am 185 de bănuți. S-au schimbat multe la camera mea. Îmi place asorteul între fotoliu și cea de jos, adică podeaua. Vedem, strângem. În sfârșit pot să-mi cumpăr și eu peștișorul care va sta aici. Va veni în 4 ore. Asta e viața. Nu uitați, dacă vă place și mai vreți episoade, lăsați un like. Și să-mi spuneți în comentarii cum arată și ce level aveți la PewDiePie's Tuber Simulator. Deja 11. În fine. Și cam atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut și v-a plăcut și de camera mea și de youtuberul meu virtual. Și să vă spun, pa, ne vom vedea data viitoare. Nu uitați să lăsați un like,